Am ales să mă înscriu la acceleratorul Predau Viitor pentru că am considerat o bună provocare în sensul de experiențe noi și lucruri învățate pe care să pot efectiv să le folosesc ulterior. Din fericire, toate au fost experiențe plăcute și eu consider că din fiecare experiență am avut câte ceva de învățat. Uneori au fost lucruri pe care care mi-au confirmat că ceea ce eu am făcut în anumite momente a fost bine. Altele mi-au dat curaj să încerc și lucruri noi. Evident că este vorba de o schimbare în a aborda lucrurile. Din experiența acceleratorului voi duce elevilor mei suflul, cred. Și cred că este foarte important, mai ales că sunt elevi de liceu, competențele pe care le așteaptă angajatorii de la ei și posibilitățile variate pe care le au la dispoziție. Competențele de care au elevii mei nevoie în viitor sunt performanță, adaptabilitate, creativitate și deschidere. Rolul profesorului de informatică este acela de a le deschide lumi noi, mai ales că este unul din domeniile care se dezvoltă an de an. Și cred că e foarte important să-i punem în situația de a descoperi lucruri noi, de a face lucruri noi, poate chiar de a-și testa limitele. O idee de proiect pe care aș vrea să o pun în practică este de a experimenta cu elevii ideea de produs. Mai ales la elevii de clasa 12-a care sunt pe final de liceu și care vor fi puși în situația de a crea proiecte pentru atestatele profesionale. Aș recomanda programul Predau Viitor pentru că este o bună formare pentru oricare dintre profesorii care vor să predea în școala românească în acest moment. Acceleratorul Predau Viitor, într-o frază, experimentează, ai curaj, pentru că ai pentru cine.